I decided to translate the book by myself. I'm not a translator, I'm not a historian, I'm just passionate about history, as I said. So I started to work on the translation for about half an hour every day, whenever I could spare some time. And about halfway through, in the midst of the great debate about Romanian immigration into the UK, I thought that this could be quite useful in contributing to the debate and helping the British public get to know Romanians better. So I dug up a contact of Mr. Djuvara, not very easy to do, I'll tell you now, and luckily he was really keen on the idea. I still don't understand why. I consider myself very, very lucky, but I'm extremely grateful for his support and help in this endeavour. For me, this has been a fantastic opportunity, fantastic honour. It's opened my eyes to the fact that I really enjoy doing this. And I'm actually working on a similar project right now, and I'm on a sort of personal mission to try and help the British public and the English-speaking public know a bit more about Romania and who we are. Because living there for about almost 6 years now, I realised that to the wider public, we are an enigma, and there's very few things that people know about us now. I hope to change that. So I'll stop here. I really hope you'll enjoy the book. Mulțumesc foarte mult. Eu sunt Marii, sunt ambasadorul la Marii Britanii aici în România. Voi începe în limba română și poate că mai departe în limba engleză. De fapt, aceasta este ultima săptămână de mandatul meu aici în România. După Paște, eu merg mai departe pentru un nou mandat la Moscova. Dar pentru mine este cu adevărat o onoare să particip în acest eveniment deosebit cu un academician deosebit în România. Eu am, cred, două lucruri în comun cu domnul Djuvara. În primul rând este istoria. Eu am absolvit facultatea de istorie. Eu sunt de istorie. Și în al doilea rând este profesia, diplomat. Și eu cred că pentru un diplomat e foarte important să învățe trei lucruri. Este limba străină, este istoria și este religia. Fiindcă având o cunoaștere de aceste trei lucruri, e mai posibil să înțeleagă un popor și e mai posibil să aibă succes într-o carieră diplomatică. Deci, acum 4 ani, eu am început mandatul meu aici în România, nu în București, dar în Iași. Fiindcă eu am început mandatul când am locuit cu o familie română pentru o perioadă de curs intensiv de limba română. Și acolo în Iași am învățat și limba română, și istoria României, și cultura României. Am vizitat Lacul Roșu, am vizitat mănăstirile citate în Bucovina. Și pentru mine a fost cel mai bun start pentru mandatul meu. Și prietenii mei din Iași mi-au dat câteva CD-uri pentru a învăța și limba română și istoria României. Și aceste CD-uri au fost lecții făcute de Neagu Djuvara despre istoria României, care este, de fapt, acest volum de istorie. Deci am început cunoștința României cu Neagu Djuvara. Și eu sunt convins
că istoria României trebuie să fie mai bine cunoscută în Europa. Eu cred că este o inițiativă foarte bună când, după o perioadă foarte lungă de izolație, când România a fost izolată de restul Europei, acum România este în ce în ce mai mult cunoscută de oamenii în Marii Britanii, datorită prințului Charles, de exemplu. Și eu cred că este acum o cerere mai mare pentru istoria României, pentru a afla care este cultura României, care este istoria acestei țări. Și eu sper că avem acum un volum, o carte foarte accesibilă, foarte bun, cu pozele foarte frumoase de istoria României și foarte accesibil pentru un străin care are intenția să studieze puțin istoria și cultura României. If I can continue a little bit in English with two quotations. The first is from Winston Churchill, who said that the further we can look back in history, the further forward we can see into the future. And I am convinced that a good understanding of history is a good basis for making good policy in the future. And in this sense, I'm still very struck by the closing words of this book, written in 1999. And if I could just read a little from them. To my mind, however, these major blunders of economic policy, this is referring to the communist time in Romania, that sowed the seeds of the dramatic crisis we are facing, were not the most tragic heritage of the communist regime. The most tragic consequence of that half-century was that it destroyed our soul. It would have been impossible for a regime in which lying became an instrument of government, in which terror revealed the cowardice of most and foolish heroism of some, in which denunciation was considered a virtue, in which stealing, not only from the state but from one's own neighbours, appeared legitimate because of the permanent deprivation and the examples of fraud that came from above, not to leave a lasting mark on mentalities and behaviours. This collective mentality is now the single most crucial impediment we face in our attempt to integrate into a new world. The evil seems to have gone so deep and become so generalized that the generation of young people today may not be able to eradicate it. For a tarnished morality is more difficult to mend than old factories. It may only be the future generations who will find the balance again, if they would only be resolute enough to establish a culture of honesty, of respect for commitments made, and for those around them. I have spent most of my career in countries in transition. I've worked in Central and Eastern Europe in the 1990s. I've served in Moscow in the first Putin presidency. I served in Ukraine during the Orange Revolution and in its aftermath. I've had 4 wonderful years as ambassador here in Romania, and now I go on to Moscow to do a second posting there as the minister and deputy head of our embassy in Moscow. And in studying the transition that countries have made from a communist system to a capitalist one, I am absolutely convinced that this observation by a historian is our guidance for the future. That it is in establishing, in rebuilding after the destruction of the communist system, rebuilding
those principles, those morals, the rule of law. The success or otherwise of a society in achieving that determines the future perspective of that society, for its prosperity and for its security. And I leave Romania with some optimism that in the last few years, Romania has made great progress on the challenge that Neagu Djuvara sets at the very end of this book in 1999. And I hope that at some stage it will be possible to write an epilogue to the book covering the period since 1999, which shows how Romania has reached its home in the heart of Europe. Thank you. I came, unlike Ambassador Harris, to Romania having had no background at all in this part of the world, except maybe once in Brussels. So my whole background has been Africa and United Nations and Egypt and America, which is very different from here. And so when I received the book, since I had not found any very good history of Romania, I read it with enormous interest from beginning to end. And I did want to share 4 or 5 thoughts that struck me having read the book. First of all, there's a famous phrase from Kant, which Isaiah Berlin then used, from the crooked timber of humanity, no straight thing can be drawn. And that was something that struck me powerfully having read the book, because often in politics or journalism, there is a wish to reduce issues in history to endless simplicities. And I think that becomes an issue also, whereas in my own country of Ireland, the question of national identities becomes a very sensitive question that's important in terms of the fabric of a country. And what I admired very much about this book was the intellectual rigor and the skepticism and the questioning that came at every stage into all of these issues. I think that's enormously important, because the issue of, I read carefully why it's a brief illustrated history of Romanians rather than Romania. And having finished the book, I can see precisely why that is an issue. And I think the book very fairly deals with a whole panorama of issues in terms of Slavic migration and the role of neighbours and the fractured history of the principalities. And it also deals very fairly with very fundamental issues such as the East-West divide in Christendom, the Bulgarian impact, and all of the other factors in terms of the history of Romania. And I particularly took some pleasure in reading the section on Vlad Tepes, since it was an Irish writer, Bram Stoker, who very unwisely immortalised him. But then I saw in the book the report that it may have been a Saxon neighbour who spread all this lack of charity about him in some report, which I think undid much of the image I had of Vlad Tepes. But I wanted to make 4 important points that seemed to me, having read the book. First of all, history is a clash of ideas and deep complexities. And as in Ireland, where we have 2 different traditions, nationalist, unionist, we had many years of violent conflict. We have had centuries of division as to what the nature of the country and of Irishness is. Romania hasn't had that, even since 1859 in union. But as Ambassador Harris said, with the communist years, a certain editing of history became part of the narrative. And I think what this book really remarkably does is to restore the integrity of an historical approach that looks at issues with clarity. People may agree or disagree, for example, on the issue of whether there was feudalism in Romania, which I read with great interest. But the only way in which a country can
achieve a sense of its own historical complexity is through truthfulness. And the only way you can reach truthfulness is for historians, far more than politicians, if I may say so, or anyone else, to tease out the issues and to present to their own people the range of ideas, which they can agree or disagree, but it's based on objectivity, rigor, and primary sources. And I think all of that comes very much out of the book. The second point that struck me is that on the issues of that are very difficult once we reach the 20th century, for example, the question of Yalta, which is very clearly dealt with, I think, in the book, but also the communist years and then the approach to European Union membership. And one of the quotes that struck me very powerfully at the end of the book is that a tarnished morality is more difficult to mend than old factories. And I think this is very true. It's something we in Ireland went through a great deal of difficulty in doing the same thing, that you have to, from the beginning, re-establish the focus of where the origin of difficulties came and where the challenges are and how they relate to the history. So I would only conclude by saying I thought the book demystifies very complex issues. I think it clarifies lines of history that need clarification. I think there's a famous book a few years ago by Fukuyama of the end of history, which everybody said, yes, this is end of history in whatever it was, 2000. But of course the great problem with that was when you write a book like that, you were instantly proved wrong. And then you had all sorts of other issues, war in Iraq, war in Afghanistan, collapse of the world economy, which proves that these are very difficult predictions. But I think once Romania joined the European Union, a new chapter really does begin, just as it did for my own country and it did for the UK. But as a final thought, there is one very important point, which I've always been very struck by, that the construction of Europe needs some strategic thought of actually which direction we are going in. Should it be the image of a United States that becomes a melting pot with one single idea, for example, American exceptionalism? Should we regard it as a flotilla of ships that are journeying together? And how do we preserve the extraordinarily rich history of each individual country in the European Union without seeking to diminish them? And one of the themes in the books comes across, I thought very strongly, that Europe is not a monolith, it's in construction. And Romania has an extraordinary history between East and West, which is something that if you come from the Nordic countries or from Ireland, is something completely which we have to in turn understand about the European Union, that this is a very deep part of what Europe is about. And I think the years from World War II removed that dimension for almost half a century. The great strength of this book is that for English-speaking countries, we now have a book which for the first time, in my view, gives people the opportunity to see the depth and the richness of the history and culture of this part of the world. And that's as much part of Europe as the traditional Western countries on one side of Europe are. So I think Neagu Djuvara has done an extraordinary service, and I think the illustrations bring great depth to the book in terms of the artifacts. And for anyone wishing to understand Romania in Europe and the future of Europe, I think it's really an extraordinary work that I want to warmly congratulate. Thank you. Inițiativa de a scrie o asemenea carte nu mi-aparține mie. Eu, după cum mulți dintre dumneavoastră știu, m-am aflat în străinătate timp de 45 de ani. Plecat întâmplător ca curier diplomatic la Stockholm pe ziua de 23 august 44, când am văzut că se instalează regimul comunist în România,
nu m-am mai întors în țară timp de 45 de ani. În acești 45 de ani trebuie să cuprindem și 23 de ani în bunicul Africii, în Republica Niger, unde întâmplarea a făcut să pot să fiu consilier al președintelui acele african. Așa că m-am găsit așa de străin de țară, aparent, dar plecasem întâmplător cu 2 cărți. Cu poeziile lui Eminescu și cu o traducere a Bibliei de către, teoretic este părintele, uite că îmi scapă numele acum, dar în orice caz o enormă Biblie tradusă pe românește. Aveam întâmplător aceste 2 cărți cu mine și le-am luat în Africa. Și cu aceste 2 cărți, timp de 23 de ani cât am stat acolo, bineînțeles că mi-am vorbit românește mie însumi. Și am fost foarte măgurit când m-am întors în Europa și pe urmă când am luat contact cu românii din emigrație și m-au pus să vorbesc la radio România Liberă și la BBC sectorul românesc, că teoretic nu aveam niciun accent străin, când constat că sunt câțiva tineri care pleacă 10 ani în America și se întorc cu un accent american. Deci, vedeți că îmi fac complimente mie însumi. Ceea ce vreau să spun este că nu am avut inițiativa, nu am îndrăznit eu, mai cu seamă un om care stătusem atâtea zeci de ani departe de țară, să scriu o istorie a României. Dar întâmplarea face că am întâlnit la Paris, când eram întors din Africa, să întâlnesc pe Irina Nicolau, o femeie admirabilă, care era, ca să zic așa, brațul drept al lui Bernea, care a construit Muzeul Țăranului. Și ea vine la mine când m-am întors la București în 90, de îndată ce s-a putut o lună după căderea lui Ceaușescu, eu m-am întors în țară. Și a venit Irina Nicolau la mine și a spus: domnul Djuvara, vedeți că s-au scris acum cărți noi de istoria românilor, au șters numele lui Ceaușescu, dar să știți un lucru, că e aceeași limbă de lemn, sunt aceleași cărți ca înainte. Nu vreți să scrieți o carte de istoria României? Zic, aoleu, doamnă Nicolau, dar cum am să îndrăznesc eu după atâtea zeci de ani de lipsă de țară, fără contact? Nu, dar să veți ști foarte bine. Păi zic că adu-mi o carte de istorie pentru copii, adică elementară, ca să nu cumva să uiți ceva. Și pe asta am plecat, fratele meu era grav bolnav la Paris, deci am părăsit iarăși România și am lipsit un an în Franța, la căpătâiul fratelui meu. Și luasem niște casete pe care, transcrierea unor casete pe care le înregistrasem la Irina Nicolau și care se vânduseră destul de bine, dar pentru vremea aceea 100 de lei era foarte scump. Așa că nu s-a răspândit foarte mult în țară. Și când domnul Liceanu de la Humanitas, directorul Humanitas, omul de aici, când a avut cunoștință de aceste casete, mi-a zis: domnul Djuvara, trebuie să facem o carte. Zic, aoleu, dar o carte pe asta îmi trebuie 10 ani numai ca să fac notițele de subsol, ca să justific. Nu. O povestire. Și uite că la, cum să spun, incitarea cu prilejul acestui lucru, m-am apucat, plecat pe lângă fratele meu bolnav, am rugat un student să transcrie pe hârtii casetele pe care le înregistrasem în ea, ca să am ceva scris. Și timp de un an, la căpătâiul fratelui meu care a murit în 99, eu zgribuleam în marginea, ba la un spital, ba în tren, ba în metrou, am zgribulit
Scurta istoria Românilor. Deci este un adevărat accident, dar constat după 10 de ani că această carte, fiindcă e scrisă cu suflet, pot să spun eu, și în al doilea rând cu o totală imparțialitate. Nu are, cred că niciun critic nu poate să pretindă că fac naționalism sau patriotism sau încerc să măresc pe români mai mari decât ce sunt. Și aceste calități fac că, fără ca să fac eu, să am eu inițiativa, cartea asta a fost tradusă mai întâi în englezește, dar și în alte 5 limbi. Cartea există acum în 6 limbi. Și dacă există în englezește și în spaniolă, e cunoscută în lumea întreagă. Așa că am, dacă vreți, mândria că în orice colț din lume, în Patagonia sau la Vladivostok, cineva care caută pe internet o istorie a românilor, dă de scurta istoria românilor povestită de Neagu Djuvara. E un hazard, e o întâmplare extraordinară de care trebuie să mă mândresc, dar de care nu sunt vinovat, ca să zic așa. E faptul că e cinstită cartea și este lipsită de naționalism aberant, de patriotism exagerat și asta este adevărul. În momentul de față, prin urmare, această carte, care deci a fost ilustrată din hărnicia domnilor și doamnelor de la Humanitas, a devenit foarte răspândită, dar mai cu seamă, vă spun, ceea ce mă măgulește și mă bucură, este că în toată lumea, în englezește, în franțuzește, în germană, în spaniolă, cartea asta există și, prin urmare, fără ca să fi căutat acest lucru din adins, felul cum am văzut eu, cum am interpretat eu, pentru că să știți că istoria nu este un lucru fix, nu este un lucru sigur. Istoria este totdeauna felul cum un om vede trecutul. Deci, felul de a interpreta istoria românilor din Neagu Djuvara a devenit întâmplător o traducere în mai toate limbile importante de pe suprafața globului și de chestia asta trebuie să spun că sunt extrem de măgulit. Acum trebuie să mulțumesc domnilor ambasador că s-au deplasat ca să asiste la această ceremonie, să-i mulțumesc traducătorului care încă o dată și el a fost din proprie inițiativă, n-am cerut nimica, dar după cum de pildă și doamna Mara Chirițescu s-a aranjat ca să fie tradusă în italienește, nu numai cartea asta, ci aproape toate lucrările mele, am norocul, deci hai să spunem că sunt iubit de Dumnezeu. Și lucrările astea din mari vor deveni un fel de manual. Bineînțeles că nu am pretenția că poate să înlocuiască o carte de școală. Nu are categoriile care se cer, dar răspândirea ei, adică zecile de mii de exemplare care s-au vândut în mai multe limbi, îmi fac cum să spun, aproape o jenă că istoria românilor prost cunoscută în lume este cunoscută prin prisma lui Neagu Djuvara. Așa că mulțumesc celor care sunt prezenți aici și care asistă la această lansare a unei traduceri englezești, care încă o dată este din inițiativa traducătorului, iar nu a mea, dar am de asemenea traduceri în italiană, în franceză, în spaniolă, mă rog, 6 limbi dintre cele mai răspândite pe lume, care fac ca întâmplător felul cum văd eu istoria românilor să devină oarecum o istorie răspândită în lume, așa se vede istoria românilor. Mă bucură și vă mulțumesc toți cei prezenți aici, mai întâi pe domnul ambasador,
pentru prezența lor. Vă mulțumesc!